Salutare tuturor, eu sunt Ștefan și bine v-am găsit la un nou episod de data aceasta am jucat Shadow Fights. Hai să urmărim povestea și vorbim mai târziu. Eternity, I am doomed to wander the world and fight the demon I freed. A început să-mi placă povestea asta. Mai ales partea asta când îi scriu numele. Shadow. Da, cum am zis, este un episod după mult timp. Îmi pare rău dacă v-ați dezabonat. Vă rog foarte mult să vă abonați la loc. Pentru că am fost plecat pentru o săptămână și n-am mai avut timp să filmez. Că nu știu pe unde vă place. Titan! Shadow Fights 2. Da, exact așa se numește jocul, Shadow Fights 2, și noi îl jucăm. Au trecut deja 2 minute. Haide, bă! Încarcă-te! Filmez cu altă versiune de Mobizen, pentru că cu care filmam făcea figuri deci nu știu dacă înțelegeți, dar se punea nixul ăla fix când era lumea mai dragă. Hai, mă! Bun venit, Sparklight Bumper 630. Ăsta e canalul meu de YouTube de pe telefon. Numai că am făcut o greșeală în scriere, am scris Sparklight Bumper 360, Bumper 630. Deci e total, n-am postat nimic pe el. Hai odată, că au trecut 3 minute și limita e de 15. Da, pot să dau sunetul mai încet. Habar n-am câte frame-uri am. Văd că merge cam greu. Da, bă, de greu merge. Dați-vă și voi că greu merge. Deja mă dă la luptă. Păi dacă deja mă dă la luptă, e grav. E foarte grav. Dă-i omorul! Știu că deja apăs, dar vreau să fiu din timp. Dă-i omorul! Dă-i omorul, mă! N-a ajuns cu pom. Oh, ce picior mi-a dat! Dă-i în ficați și în față și în burtă! Fuck you! Rupe-l, mă! Woo!
tare! Am câștigat prima rundă. Tare, tare, super tare! Runda 2. Round 2. Da. Racheres, dau la picioare! Iar, oh, mamă, ce mi-a dat în cap. Ia ieși că dau și... Ia uite-l, mă, ce dă. Ia uite-l, mă. Se dă el mare pe aici, prin cartier. Oh, da, bă. Stai, ve... A, da. Fraiere, te-am prins. L-am bătut și a doua rundă. Ok, am avut prima noastră luptă. Cred că după episodul ăsta va apărea un episod de Hogwarts 3, Dark Earth. Deja am instalat jocul și vreau să fac un episod. Da. Ok, da. Heck no. No, iar. Mersi celor care mi-au spus sănătate sau din nou voi n-aveți bune maniere. Fuck you, Lynx! Unui băiat am încercat să-i bag hack pe Shadow Fights, dar cu Lucky Patcher se pare că nu merge bine. La el nu mergea, poate la alții merge. What the? În fine. Așa. Și face băiatul ăla. Mamă, Ștefan, e bun modul ăla al tău. M-a dat fix la al doilea act. Aoleu. Știu că merge cam greu, dar din cauza... Dar nu cred că am 60 de frame-uri. Nu cred, probabil n-am 60 de frame-uri. Wow, i-am dat un șoc! Și nu mai are arme. Și-a scăpat al meu. Când dăm săbii, cuțite sau ceva... sunt și... Bine, nu cred că pot să spun că sunt răcit, dar tușesc. Da, în loc să dau, am sărit. Ia ieși, mă, deci. Dacă s-a înțeles, deci, am vrut să zic de aici. Not a scratch. Se pare că am făcut un achievement. Achievement-urile alea se fac destul de greu. Runda 2. Cât au trecut, mă, deja 9 minute? Ia uite, bă. Băiatul. Haide, bă. Ia uite, mă. Haide. Bum! Perfect! Și prima și a doua rundă nu mi-a luat niciun pic din viață. Dacă nu-ți ia deloc din viața asta, înseamnă că ai făcut
runda sau rundele, depinde, perfecte. Și asta e destul de bine. Realizare activă, notă scratch, plus 500 XP. Deci se pare că mi-a crescut la nivel. See you, să te văd. Ah, fuck you. Actul 1. Hero Reborn. Ba, bine, dacă e și dispărea asta de pe ecran, că vreau să-mi iau gemurile. Așa. Of course, ok. Ok, more, ok. Chiar dacă nu citesc, am mai jucat asta și știu practic ce ai făcut. Ăla. Dăm aici. Și cam asta a fost tot, băieți. Dacă am uitat să spun la începutul episodului. Dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, puteți să dați un share sau să vă abonați. Mi-ar plăcea foarte mult, mai ales să vă abonați. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!